La un pas de tragedie, după ce a intrat cu mașina într-o casă, un tânăr de 26 de ani din Târgu Jiu a petrecut toată noaptea la o nuntă și când a plecat spre casă nu a mai putut ține direcția decât era de beat. Avea o alcoolemie de 1,02 mg per litru când a fost testat de polițiști. Doar o minune a făcut ca nimeni să nu fie în fața casei în acel moment. Pompierii au venit la faza locului pentru că ieșea fum de sub capota mașinii. Din fericire, nu au fost victime, dar șoferul s-a ales cu dosar penal.